Putem spune că suntem cu adevărat liberi sau este doar o iluzie a libertății? Avem libertatea de a alege sau libertatea se rezumă doar la a-ți croi drum prin aglomerație cu pași siguri, transformând fiecare barieră într-o oportunitate de a-ți arăta puterea? Ei bine, stilul acesta de viață nu este pentru mine. Chiar dacă sună ciudat, aici mă simt mult mai confortabil decât în oraș. Și nu este vorba doar despre frumusețea naturii, ci și despre liniște, dar în același timp despre sunete, mirosuri și sentimentul de a nu fi întrerupt. Poate fi și asta o formă de libertate. Iar timpul petrecut singur nu înseamnă că ești trist sau anxios, ci pur și simplu îți place să trăiești după propriile reguli. Fiecare are o lume doar a lui pe care doar el o înțelege. Iar greșit nu este să trăiești după propriile reguli. Greșit este atunci când îți impui credințele față de alții, ca și cum ceea ce crezi tu este universal valabil. În această lume în care vrem mereu ceva nou și original, avem idei contradictorii în ceea ce este considerat normal. Tindem să criticăm și să judecăm atunci când cineva nu joacă după regulile noastre. Adevărul este că nu trebuie să joci un rol doar pentru a fi acceptat, ci să trăiești viața pe care tu o dorești pentru tine, nu pe care alții o doresc pentru tine. Libertatea este atunci când poți face ceea ce te face să te simți cu adevărat fericit.